sub soare începe ziua, șantierul respiră în ritm. Autostrada de Centură, drum curat, de la A1 la A2 este deschisă, s-a terminat. Mergem fără întrerupere, de la A1 la A2 direct. Bucureștiul prinde viață, totul e perfect. Pasaje se înalță, drumul cere viteză, A0 ne unește, țara evoluează. Soare, căldură, motoare turate, muncitorii pe A0 zile neîncetate. E 2026, facem drumuri care țin o viață. Da! Pe A0 Lotul 3 este întârziat, dar așteptăm să se deschidă. Autostrada de Centură, de la Bragadiru la Otopeni, drumul e al nostru. A0, A0, centura care ne-a unit. A0 Nord, lot 3, privim spre el cu dor, dar lotul 3 va fi în curând gata tuturor. Vom circula de la A1 la A3 direct pe A0. Pe autostrada de Centură mergem ca un erou. Podul peste lac cu Cernica este gata, ai terminat. A0 Nord, lot 4 este gata și recepționat, dar pe lotul 4 Nord nu putem circula deloc, zău, pentru că stă neatins, stă exact ca un muzeu. Soare mare pe șantier, dar nu dăm înapoi, muncitorii țin ritmul și mergem toți cu ei. 2026 se vede clar aici, facem drumuri pentru azi și pentru mâine. Autostrada de Centură, de la Bragadiru la Otopeni, drumul e al nostru. A0, A0, centura care ne-a unit. București ține pasul, motorul e pornit, de la A1 la A2 mergem fără oprire. A0 Nord, lot 3, acum ești în vizor. Vom circula de la A1 la A3, mai rapid și mai ușor, sub căldura verii mergem înainte. Punem viitor în minte. A0, A0, autostrada de Centură, de la Bragadiru la Otopeni, visul e al nostru. 2026, Bucureștiul merge înainte. A0, A0, centura care ne-a unit. Lotul 4 stă ca un muzeu, de la A1 la A2 deschis complet, de A1 la A3 așteptăm încet.